Bună seara! Bună seara! Salut! Bună seara, Flori și toți cei care sunt de adun cu noi este seara. Bună seara, vruți armăini! Bună seara, tingiți mutritori! Ima că vine iara ziua de joi, ima că n-aflăm iara atună moabete armânească. Tora seara l-avem călisit oaspi, Iancu Guda. Awațitul României, Iancu este mult cunoscut. Are și altări emisii pe televizie, am aș numai așa cât, este mult activ tubana asta care ține de părați economică și cum știm că armăinilor multul are hare să-și țină gepea streasă, mindim că este gine una moabete să adrăm pe această temă. Gine ne vini și Iancu tu moabete armânească, să ne spunem da o lucri ti tine, te adrași punătora, ti adartora ți lucru, adar ți zânati ai și de apoi să ne spunem da o lucri sigura ti tai fata, ti diu vine părinții pupâinii tăi iau României. Aristo pota de căliseare Flori și Mihărsescu că ne aflăm de adun. Să zburăm de parazi, de economie și de ții interese avem și scăptăm de adun calea mai bună. To este cu zorii, pentru că e complicat și cu pandemia și economic, de oameni, de iemburi și de companii. Eu am nădia că va fi bună oameni care ne ajută și foarte bună. Și era ca să bă întrebări, nu să bă și un monolog între mine și Flori, cum avem noi plăcerea să dețem. Iar iertare că să lăsesc un cheamă zborul, m-aș așuță moabetea către economii, multe cuvinte tehnice, poate nu au corespondent sau poate nu le știu eu. Pană, iartă mutritoria noștri că noi zăsim de prota, de da urchim emisia, că vrem să este emisii ca unăturile de sculii, știi tu țalanță am ști noi. Cu cafi stămână vrem să creștem tu ștearea de izburare tu pe limba armânească și așa că mi-o mindesc că va si băghini și mi hârsesc mult că tine zburăști mult ghini armânești. Sigur, va să avem și în dau zboară de astea cam de zona tehnică, ți va si băzorii, va să li turnăm pe armânești, noi asta drăm ți putem ca să ne achicăsim noi doi și cu o alanță mutritori și nu voi să agrășesc să spun că cei care mutrescu poți baga întrebări, sunt live-ul la estul care este dat în dreptul pe Facebook și că avem aproape de noi Maria cu Criciu Crăciun, ți va spune, ți întrebări băgați voi live, ca să putem să apândăsim cam atu câtă bitisită. Vă hristusesc cu mult te ajutor și maca să acuhim, tora, dacă îmi aduc aminte întrebarea despre bana mea, ți-a dar și păpânia mea și taifa, și în linii mari, și faptul Megidia, că se bălu Megidia în Constanța, tu anul 1980 științii, deci tora am tuietate 30 ținții de ani. Doi părinți armâni, mama mea, dada mea sau mana mea Anastasia și fendea meu Hristu. I-a temele în cheamă tasnumea cățața a tămese cu întrebările astea cu păpânii de Usuntu, deci mana este de mama mea de Ceamurlia de Sus, de Râmnic, și păpânii din partea ale mama de Vârgărie, ei sunt de Almarenco și sunt Lăpuveni. Și tata de Râmnicul de jos cu păpânii Idghea din Vârgărie, din Hoara Peștera și sunt Cipani. Doar nu știu dacă de adun intră la categoria grămusteni sau cum sunt împărțite. Intră la categoria armâni. Corect, o mare familie armânească și mi duchesc cu armână. Adram hazi azi cu Elena, sora mea, că am o soră, și ca orice frate zici că are sora n-ai mamșată și n-ai mai idră, dar eu știu că și este și nu zic că este sora mea. Așa zice toată lumea și chiar Adram hazi cu ea zic că eu prota zburam armânește. Când eram mic până la 9 ani, nu știam să scriu, să zburesc cu mocănește. Bănai la păpâni, păpânii din partea ale fendea meu, mai multă, și suțata armâni, la grădiniță educatoare soie cu mama, ampare cu surini,
de Almarencu și la școala primară era educator armân de al Tutungiu. Deci îți dai seama, Flori, că și se desfiră lucrurile. de-am Vârliga am așa armâneaștea zboram și ăsta știam prota până la 9 ani, când Ahuhii s-a zburat cu încet și s-a scriu pe Mucănești. Școlia, evident, o adrai Megidia și mă alargul continuai Universitatea București la ASE, Academia de Studii de Economie, UDPC și școlia doctorală. Și de-apoi adrai America, certificatul de analist financiar, este protul program la nivel global pe economie, pe finanțe. Și DPC și școala Anglia Executive Management Business Administration la Sheffield. Tora când ahi director la COFAS și când a vizit că ahi dasca la Institutul Bancar Român, așa este? Așa este. Niari hari să dau ma largu, să împartu șterea, cât o am, cât o adunai, și hiuși dascăl la ASE, predau și la Institutul Bancar Român, Risk Management, analiză financiară. Într-adevăr, la COFAS este o multinațională franțuzească, lider global pe consultanță financiară și managementul riscului de credit. Tora, nu știu cum să alexește pe armâneaște asta, cum dățeau păpânia noștri tubunță la managementul riscului de credit. Pe chirola lor, riscul era mai degrabă țibar mâinii pe masă, cum a dar parazii și... Avarea îngătana apăraților, tu chirop seftu. Bravo! Deci, Haristom multul, zici că mi-a ajuns când ați fost la Nanchi cu zboarele mai moderne și mai neologisme pe tehnic. Și eu acuhi prota de prota la facultate, lucrez la ei. Bine, acuhi din adram cafe, de fapt, ca internship, la Țeima Mării și la oaspeți și în 15 ani de când uhiu la ei, adrei de toate, analiză financiară, vânzări, cercetare pentru studii și cu alumnare și cu arăvdare. Mi-i procupsi director general la COFAS, uhiu de 5 ani director general, avem un părere de peste 100 de oameni, și mai mare compania din România pe managementul riscului de credit. Și, într-adevăr, predau și la două universități și când iar e hare multul economia, am găsit și două cărți. Prota se cheamă Câțem nu vedu hirii companiile, zația latus și 100 de culăi. Cred că, sper că zici ghine. Mărturisesc că luai din postarea ta pe Facebook traducerea cărții de Mucănești și a doua carte care o scos și anul trecut, Câțe economia tuchirola coronavirusului. Și mi hăsescu că două le ajunseră naima dihăirii cărți pe economia găpsite vârnăoară în România. Deci, din Doreghini, vă zică. Da. Deci, cred că e tihea începătorului. Da, care e Ahuhiaște și de ținții 6 mei și Andrei și unei emisii la naima importantul postul TV. Da, Parazitul Minarii se cheamă. Va să zburăm te astea. Zăsești de tine, ne zăsești niheamă de păpâni, aici nu numai mult îmșeată, Iancu. Iancu nu știu, numai că armânii nu parau baga, zahăt multul. Și vrem să ne spui niheamă cum este permiflud. Are vreo legătură cu soia ta? Păcat, eu zic că eu nu mă îmșeată, nu că este numai mea, dar cred că are personalitate. Și, într-adevăr, este cum avem noi adetea la armâni, doi, și eu și sora mea, luăm numai lui Papu Iancu și Maia Elena, din partea Fendea nostru, că din partea lui Dada furăloate de alță cu surin și ca să nu ne încurcăm și să nu scârtească. Așa, da. Care este Iancu? Deși, uite că ajungi mai am un verișor, un cusurin, pot cusurin tot idghea numă, deci opțiunile sunt limitate când o cafți în numele mași după păpâni. Deci, după adetea armânească, după numai păpânilor, într-adevăr. Ne hărsim să avem tare lucru. Cum zicești, Maninti, tine Andreți și una emisii TV din Doimeș, Părazii tu Minarii. Cât zori este să Andrezi, și cum lipsești a este emisii și cum ajunsești su Andrezi, su adari?
Vine natural. Eu cred că am de aua și 8 ani fui prezidentul și ca viceprezidentul la Asociația Analiștilor Financiari din România și eu va un Arad de 100 de economiști de toate domeniile și eu 4 ani fui prezidentul acolo și tot eu viceprezidentul și daima de mulți ani mică lisiră la emisii, s-a zburăscut la TV de economie, de politica monetară, fiscală și toate fenomenele astea, apolitic, fără să ne alăxim cu interese politice, îți ziceam averul, obiectiv cu argumente și tot neși la toate televiziunile, anii ăștia, lumea cred că mi știe de la moabeți scurte, de 1, 2, 3 minute, eram călisit în studio. Dar așa era prota, te vedeam tu scurti emisia și ți la mai multe televizii. Da. Uite că cu Digi24 e mai importantul postul din România pe știri, se ligă unul suțată bună și ei vine cu propunerea să adrăm în emisii de parazi, de taifă, de companii, de iemburi, cum să adrăm mai machinii de taifa noastră. Și lipsește. În România avem educația financiară naima nică din Europa și Mihăsescu că ajut pe zona asta. Dalih asti și mi hârtesc mult cadarea este emisii că zduchea că asta nanchi de ahtari lucruri de ahtări hăbări de to este domenii maxus ștu aestu chirop seftu țil tricem. Cât zori este so Andreza este emisii? Nu mult, că ele sunt cum să zice, înregistrate, nu sunt live în direct, cum zburăm noi tora și cred că depinde și de subiect. Sunt unele moabes mai complicate, dar așa cam unul zu să întreg ideile care le-a zburăscu și nica unul zu să adar înregistrările de cam 2 săptămâni. Deci dacă este să mă cu ca fi mes, cam 4 zile să întreg materialele plus 2 zile să adar înregistrările. Este nici amăzorii, că nu este așa este lucrurile ți-l adari. Da, cu vrare te ți-a dar și dacă adari ți-țari vrare, dă-ți-a un anume Confucius că nu muncești să canoară dacă ai vrare de ți-a dar și cu organizare. Nu lucrezi canoară, masai mirachiti lucrurile ți-l adari. E. Hărios. Așa cum zăsim, trițem un chiro de zori, pandemie, și nu este așa la noi, mai este tută duniaua, tută lumea. Și este zori nu mai știu oameni, mai este zori știi companii, știi emburi lăchi. Are vreo curlai cam alișoară titrițarea fără mult zni pit catastisea esta. Țiculai minduiești să tini că are cam bunii ti oameni, ți lipsește ei să adară, ama știi companii, ti emburi, ți lipsește ei să adară ca streacă și cam cupțână zni pistea estu chiro cu zori, ți-l trițem. Da, bună întrebare și Maxus de perioada asta, chirolul ăsta cu multe zori. Nu e simplu, n-am un mistico unic, sunt multe te spunere. La Parazito Aminare, cred că am peste 2000 de minute cafe an, toate emisiile adunate și nu am chiros să întreg toți voi să zburăscu. Cum lipsește să înveți maghinii să lucrezi cu parazii. Tora, sigur, nu avem chiros să ținem prin toate, am mi dănăseoscu la ună idee de oameni. Asta este și avem și un zbor noi armânii și la Mucani și cred că peste tot Duniaua, Dornie cum-ți Andreț. Este un zbor aleptu, Dornie cum-ți Andreț. Și mai avem noi un zbor și cred că ăsta e specific mai la armâni, Veara tută tu cântare, iarna tută tu urtare. Dacă veara nu adar țiva, când este chirolul bun, nu te andreți, când e chirolul cu zorii, e complicat. Nu ajungem. Așa este. Taz nu ajungem acolo, n-ai magini este să băgăm ți-ai ananghi de parazii care avem toată taifa ca fi mes, n-ai magini
este zbaz dana parte ția nanchi ca fi lună jumătate. De-apoi 30% ti lucrurile ți-ai harau, ți-ai mirachi, snestul alte văsălii, și de-apoi 20% ca fi lună zbaz paradz dana parte. Lipsește 50% ti hărgiurile de cafi mes, ți le are una tarifă. Da, 30% ti ațele lucruri ți ai mirachi sadari. Indi 100% ti băgare în ană parte. Exact. Și lipsește să-i apridunat cu parazii, dar nu în sensul de stres, adică voi zic cum este pe mucănești, zgârcit. Clinciu, avem noi zborul, Nica onoare, te rog? Sclinciu, ziceam noi. Sclinciu. Așa, te rog, te părăcărsescu, nu? Uite că dacă ați zboros cu onia, nu le... dar în ți sens apridunat, practic să ai un echilibru, da? Și parazii mai largul nu mai știi bazda înapoi. Să ai una zigă, tu îți adari. Așa, Haristo. Deci, sibă, dar mai largul să înveți să cafi lună, parazii tu active, adică acțiuni, obligațiuni, că astea sunt mai tehnice, obligațiuni corporative, suverane, adică, practic, metale prețioase sau cum dățeau păpânia noștri dubli de malmă, cred că, nu? Dar au lipsea și zmindește pe termen lung, cu aravdă, cu disciplină, să înveți să cafi mes cu un scupo de taifa ta, că vrei să adai ceva cu banii, să crească, să investești, să ai randament, să multiplică. Cum zicem noi, ar mâine de 1 leu sau dar 2. Și chiar mas reușești să siba și e foarte bine, că e 100% randament. Deci asta te oameni, să-i apridunat, să investești, să banii să aducă alți parazii, să aducă alți parazi. Să nu-și adă, că adrăm sacrificii ei și dăm danaparte de taifă. Și atunci e păcat să... cum este că am un lapsus ăsta, e păcat. Amărtie, bravo, așa, Haristo. Și tiemburi, ți pot zic, la companii, chirolul într-adevăr este mai greu, că iemburi au minduiera la oameni, la parteneri, la taxi, la borgi și multe. Și lipsește marea încâtan la paradz, cash flow, și capitalul de lucru ca fizu, stocuri, creanțe, furnizori, parteneri, borgile la bănci și oportunități care apar de-a învârliga, că sunt. Asta este partea bună. Oportunități cam adapoaie. Deci, masibă să mi dănăsescu la ideile astea, cam asta ar fi la oameni și la iemburi. Da, vă călisescu la emisia de la Digi24, este ca fizu tahina, la prânzul, seara, deci la... Pasibu zori tituța Armânie sau chicăsească, așa că Alant Aradă va să dare emisia pe armâneaști. Care știi, m-a zinășoară asta bună, sănătoși să le dăm. Tomaca lucrez, cât zicești, 4 zile și nica dau zile, știi, emisia pe armânești. Are chiu. Serios, ora dram niheam și cai. Cum zicești, așa ti companii vor urnimi ți zistini, că ai vor urnimi ei vor sfat. Păi pot astreacă chirola ăsta și te este îngătan mare la paradzi, să nu blochează parazii, deci să aibă activii care nu produc să le vindă, dar se deblochează parazii și încătan mare iara la oportunitățile care sunt cu antrepăte de guvern. În România avem IMM Invest, comandosită de un durut soț armând de-a nostru mitic Nancu, și care te ajută să iei borgii la costuri mici, foarte niți. Ai să te îmburlăchili cama de mesi, cama nița și zicem, IMM. Da. Duchi, zicem așa de ți vizuștini la nivel european, este ceva tu este subiect, tu este temă? La companii mutără foarte mult patru plăți care se adaugă ca fi mes, sunt importante, borgia la depăltare la bănci, la parteneri, la furnizori
și te sta fură amânate un an pentru un respiro să poată să ducă înainte. De-apoi borgile la stat cu taxele, care iar fură amânate. De-apoi la oameni ca fimes salariu, care fu îndrupit de guvern. Și cred că lipsește de oași manclo un pic mai tehnică și ca o Olăxescu pe Mocăneaște, poate a să surprinză tine ideea de bază cu efectul ăsta de contagiune între companii, creditul furnizor. Firmele încumpără de la furnizor și sunt foarte interconectate. Și când o firmă intră în insolvență, trage după ea și alantele. Și aua este un risc sistemic care trebuie îndrupat cu finanțare. Și masiv parați să ajută companiile să plătească partenerii. Mas cade una companie, nu cade mașiama, cad și multe alte cu care ația companii lucrează. Și aua e complicat, că, cum ziceam, în economie, risc sistemic. Contagiunea se propagă rapid. Și... Ducem alargul de la una companie la altă și atunci s-a dat rățiva multul... De la malai, că are să multiplică. Așa este. Te întrebam de si știi la nivel european, de si sunt țiva culăi, a scăpare, trițeare cam aleșor pisti a estu chiroti companii. Da, astea care le zici mai importantele, cu borgile care vor plăteare și întrupăte la bănci, guvern, furnizori și salarii. Și de aici încolo, cred că tot scheme de finanțare facilitate de guvern, cum este IMM Invest în România, sunt similare adrate și în alte țări. Are un program care aduce părați de țări de la Uniunea Europeană, băsilii care sunt tu Uniunea Europeană. Hărios, ne dăm alargu. Mulți zic că este o chiro de criză de pandemie, nu lipsește, că este o chiro de criză de pandemie, nu lipsește să spara cât multul. Că tot când este zorii, are și ceva bun tu acel lucru, îi lipsește să vedem care este, cum se împie engleză, opportunities. Care sunt oportunitățile, că nu știu ce zbor să se împermânește testul lucru, care sunt oportunitățile testul chiro? Este dipa și are și actări lucri? Sunt oarecum limitate, dar cred că sunt până acolo prota și prota va stiți în ghini. Deci am gătat la sănătatea noastră, la taifa, la oamenii de Anvărliga și dit companii și iemburi. De-apoi putem să căpătăm și oportunități. Eu duc de la pandemia care a gudit toată duniaua, comerțul online crescut foarte mult. Deci este un domeniu poți crește mult, ai găsit tu chirolul aestul. Aonia internațional, nu mai știu, duniaua ta în România poți vinze în afară, promovarea iară prin digitalizare, social media, care imnă foarte ghine și acceleră perioada asta. Telemunca, că lucrăm de acasă, nu mai ne-am la companii și mulți care au posibilitatea asta, deschide multe căiuri pentru mâncare. Sunt lucruri buni și lucruri cam sunt buni și tu lucrurile de acasă. Nu poți să-i țin oamenii minduiesc cu multul chiro așiti. Da, companii sunt costuri mai puține, de-apoi sunt oportunități pentru livrarea acasă, tot ce de la mâncări, de la mobil, renovare, spațiu locativ și inclusiv în Horeca. Mulți splâng că a scăzut vânzările și nu mai au scot un mic dane. Dar asta și are și oportunitate. Masa e pachete de acomodare cu munca de la distanță, dar totul să fii creativ, pozitiv și să încerci să este agil, repoziționare. Hărios, tu nu mă abeti mersi mult cum zicești. Zici că iemburii lipsește să iau urnechi de la Gica Hagi, ca să se ducă lucrurile așa cum lipsește. Așa este. Poți să spui, niheamă, îmi dau zboară a este lucru? Mi-e crăsi mult ca dusești zborul tău un armân când dusești că lipsește să iau urnechi de la vără. Și eu mi-e crăsesc că e armân și adră un lucru unic care nu s-are faptă și așa este. Zici la parazitul tu minare, tu în emisii de este lucru,
și Hagi, din ai mai marile jucători de fotbal, de toată duniaua, numai așa, de vărnăoară, să turna acasă cu Stanța și adră de la zero, de la țiva, 100% pe parazia lui, un proiect pe termen lung, să ajută cilimeanii să aluntă de isla lor, să ajungă mari jucători de fotbal. Și de alicia mulți iemburi lipsește să iau neche de la Hagi, prota și prota, pentru că Hagi are multă vrere de țiadară. Pentru că mulți caftă parazii Aonia fără să aibă neapărat vrere de țiadară, fără scupo. Și fără scupo de isnafi. Și minduiesc cu mași Aonia Tora și slăhiba lor ghini. Hagi mutri foarte mult isnafea, mutri un scupo cu impact de isnafi de toată duniaua la nivel național, numai și slăhibă ghini a lui și are foarte multă vrere de țiadară. Și de-apoi ține avut multă hare la Hagi că nu caftă hâirii Aonia. Aravdă, să întreagă un lucru solid. Cu răbdarea ca Mazorii. Este, dar adaugă un lucru solid pe termen lung și ce e val, cavalul trece. Sau dacă îi vine... Chimat ca un achimat treații. Da. Adică, și dacă vine lișor, ați ducă lișor. Și este mai greu, e mai solid. Și de este un lucru lipsește să ai un scupo. Te alargă și să știi calea. Cum să ajungi acolo. Și asta are Hagi. Viziune, scupo, pasiune, vrere multă. Și să adagă ghini și duniau. De isnafi numai și nu-și mutrește mai gepea lui, ama mutrește și să adară ghini de alță. Exact. Yeah. Si vizu știni la Căminduescu că ai cunoscut emburi armâni. Ca mulți. Foarte mulți, am mulți soți, da. De ti vizu știni așa ți-o armânami și la emburi armâni. Mindești să cau îndau tabaieți țilăind de tisnafi? Și care îi ajută să ia cam aghină apofa și tu ți mutrești părații și tu zânatea ți-o au ei? Da, cred că sunt prota și prota să le zic este măgli și de-apoi să le zburăm în cheamă. Sunt trei tabaieți care le duchii la armâni în general și la iemburile armâni, apridunarea, tinia și zborul. Prota și prota apridunarea. Sigur, mulți și armâni în general, numai și iemburi, vidzum la păpânii și părinții noștri cum este să-i apridunat cu parazii. Iar nu a stres, m-a apridunat. Voi zic responsabil, echilibrat. Deseși, Florinica Onoară, te rog. Așa, să țin ziga, cum lipsește. Așa, bravo. Și cred că minduiarea asta e niditisnafi, pentru că păpânia noștri au avut o bană care fost parte de mulți dușmani ierțări și atunci daima să minduiră să schiba în drepță de cripări. Bana e lungă și după dulce ine a răului și păpânia noștri știu n-ai mai ghini a este lucru. De-apoi tinia, care nici nu știu cum să traduce pe mocăneaști sau dacă are un corespondenț yetim. Respectul pentru celălalt. Da, respect, dar și mândrie, respect pentru propria persoană și pentru ceilalți. Și aoații tinia la armâni este daima si ghini cu taifa ta. Si vizut ghini, asta posibil și una îngricare, pentru că armânii judică mult, ta să zburăm și de cusuri numai și de tabaiți bune. Și este un zbor armânul și oarfăn tot picelnic și aduce. Și cană nu este perfectul, nu? Mas eu tora zborul ăsta la aflai pe dicționar, voi zic că nu știam cum zice, poate la cățai ghini, chivirnisești să, voi zic că gestionezi.
Este Mas que vignisești să ghini esta presiune cu aravdă, cu muncă și cu un scupo, lucrurile va să îndreagă pentru Sony. Deci a doua cred că este tenia. Și de-apoi la rămâi zborul este contrată. Nu a zborăm ta să zborăm, lipsește din cale să le adrăm. Și noi rămâne him, cum zic eu, foarte pragmatici, direct și la obiect. Adică nu ne jucăm, nu chirem chirolul, vrem să ascultăm țivatul migdanii, nu bândurăm, avem un scupo și vrem să iasă țiva din mâinile noastre. Nu treați chirolul fără să adrăm țiva. Și poate mai este un notabaiti, noi avem un zbor, calea va imnari și Borgia va pâlteari. Pentru că asta va zică că avem și zorii atunci când o avem Borgii și vrem să le pâltim aonia. Iar ditinia care o adrăm, zborul care îl deadim și zborul la noi contrată. Adică încredere, contract, nu mai trebuie să adar frânză, să adar cărță, pentru că îți dădești zborul. Și atunci ditinia ți uai, și nu ți-a spart zătinia, vrei să adari așa cum zisești. Geni. Zburăm înainte, zisești inițiva că mulți vor tora porazii, vor lucrurile tora. Și asi și îmi pare și la tinirama de tora, că ca sunt mult ahâta câțați cu internetul, cu social media și cu alante lucruri, TikTok, ți mai asti tora așa fashion, tu modă. Așa este, da. Tine viduși țiva vârtabaiti care nu este bună la tinirama de azi, minduiești că, nu știu, andaini zborul de părați, de creșterea părazilor, de hârgiarea lor, cam cu mintiminii, ți minduiești? Da, și au dau și mai general, zic așa, anamisa ațeiții nu duc gailea parazilor, cum ziceam, în economie independent financiar și aței cam a warfin care au parați mapțâni și ți-a dat diferența dit ei, indiferent că hi tineri, ori că hi ma în vârstă, ma auși. Și întrebarea e foarte bună, Haristo, că băgașa este întrebare, pentru că de alihia este amisticat aici lucru, tu isnafi, numai și la noi și la Mucani și de-am vârliga, Horghia, tu Balcani. Niscând să mutrescu Nicuchirii cu mulți parați, mași cau, știu eu, palati mari, ori amaxi mult umșiată, sau aftuchină, să mai zice, la armăi, nu? Amaxi sau aftuchină. Amaxi și aftuchină, fără să vedă ți este din înapoi. Poate sunt umșiate, m-a luate cu Borgii. Și fără să vedă ți alte oportunități puteau să adagă cu parazii. Toate astea sunt pasive, cum le dățem tu economii, care nu aduc parazii, ama mâcă parazii. Și, cum dățem noi în economie, se depreciază. Deci este un amestecător cu percepția. Ți înseamnă averea. Mulți ved palate, case și zic că asta este avut. Mie nu-mi place să minduiesc un termen de avut sau care are parați mapțând. Îmi place să minduiesc un termen de independență financiară, adică noi gailelul a paraților. Acel care de alihia nu duce gailelul a paraților, înveață ca fi mes, învește ca fi mes tu active, care produc mai mulți parați. Cum ziceam noi economiștii, se apreciază, cresc cu tu valoare. Nu dus gailelul aparaților. Ți va zic că este practic, mas nu lucrezi de mâini, că hei lânzit, ai vără că-i pare, mas nu lucrezi de mâini, poți să-ți bănezi de parazii, adrați de parazii a tăi. Cât chiro? Daima. Pentru că dacă ai, nu știu, un anie de evrază ca fi mes, de alte surse, zicem așa. Da, și te acoperă tu ți-ai zorii te taifă, ta zbăneți, este cafean. Și un anii de ouă pe mes este 12 anii de evraz pe an, care dacă ai un avere, dar de investiții,
care are randament de 10%, de 120, dacă ai un avere de 120.000 de evrazi care aduce cafea în 10%, practic parazii tăi produc 12.000 de evrazi pe an, care, indiferent că lucrezi, nu mai lucrezi, și independent financiar. Eu cred că ați important să ajungem cu ștearea și cu mentalitatea, pentru că tu bană nu știi ține. Azi este ghini, mâine hi lânzit, averea zduție a unia dacă o spargi la pasive care nu aduc paradzi. Deci va să avem aici tu minti și parazii care îi băgăm în parte să aducă alți paradzi. Adică ți luăm de la părinții noștri care ei la rândul lor luare de la păpânia lor să crească din generație în generație. Care va zic că a avut, nu i-a stimaș, acel să spune cu pirifanii care nu știa maxi și nu știi casi și palati, a avut, este acel nu adună gailelul apăraților. Da, pentru că dacă ai avut mașcă, ai amaxi și casi și ai gaile. Pentru că dacă de mâine, Doamne ferește, ai vărăcăpare, ați vinză și casa și amaxia ta poți băneți. Pentru că toți parazii tăi sunt blocați în cărămizi și în mașini amaxi care nu aduc alți parazi. Și hi a avut cât timp e sănătos. Masa ai vărăcăpare, gailelul ine, chiar dacă nu duchești sătora. Este bine să știm acest lucru, am ști cum este. Am dat și camatinir, nu limindești tutia este, i vezi că alantul are, nu știu, ții lucru, luguriș, vrei știni să o ai, că altă soi te duchești că hi manghios de el. Și am asigurat. Mas avem un zig, tu toate minduierile noastre, poate să ne iemnă maghinii de awașninte. Poate și este unul cu surii la armânami, care este bună, poate să ajută să pucupsești, dar multul mutrim de anvârliga. Ți-a drățel, ți-a dralantul, ne comparăm. Sim protul, ca să știu eu, sim vizut ghini. Eu cred că trebuie să sim mai bună versiunea noastră, să nu him proții, că nu există proții, că mas ieși de udă, de căsăbă și znestul Americii, ați vezi alții care are ghini, de ghini are și atunci ca noară nu poți să care va zice că stilătăsește ca fi zuă, dar să ajungă un om mult mai bun. Da, va smutește tu ili și să-i tine mai bun, să nu caf să smutește la lanț. Iancu, adarea câte multe lucruri. Care este misticolul a tău? Cum poți de la dare este câte multe lucruri tu în chiro care este idultituța mea că nu putem să adrăm toți cum a dar tine? Nu este un misticol. Nu am vârnă itrii magică care mi ajută să lucrez totul ziua fără să dormă. Cred că țiva nu adrăm mași noi. Chiar dacă noi him vizuți. Eu la emisie la Digi24 toată dunia mi vede pe mine. De Anvârliga am vărăzații sos care mi ajută ca fi un pe zona lui. Și chiar dacă avem zorii de tinia, de fala noastră, să zicem că noi le adrăm și că him n-ai mai buni, nu adrăm ca nu oară țiva mari singuri. Este soarta, este tihia, m-aș Dumnezești iustrazii și o iara câftai că nu eram sigur. Sinurlu sau granița. Granița, sinurlu. Și m-aș Dumnezești iustrazii sinurlu de lucru a nostru și de tihia ajutorului nividzut, care noi nu știm că fu adrată de Dumnezeu. Protaș, naima importantul tubana mea este taifa. Eu și Elena, sora mea, îl Hristusim daima a părinților a noștri, că nu eram ți him și nasim malagu ți vasim fără ei, năcăscurul cu multă vreare, armânească, cu sacrificii. Curbanii, multă curbanii și să adrăm mai buni sculi și să nu avem ananchi de țiva. Asta lui Hristusim multul. Deci, am că vrură ei, am voi vrut le adrați. Prota ne îndrupără și ne deschise calea. Noi, un părinte îți arată ușa.
tine vasneță și simță. Și masivă țiva, că iara inși zic, nu știu, maș Dumnezeu știe stragă sinurlo, ți-a drăm noi și ți fu ajutor nevizut, masivă țiva care ține de mine, care adra eu, pistipsescu că sunt trei lucruri. Prota ambăreața mea este că induchii hărli. Vrearea de economie și de analiză financiară. Eu am vreare de adar și adar ți-am vreare. Mi-amintesc cu ștora zborului Alipapu, fără vreare nu are cale. Deci prota va să acuchești să deaua, cap să-ți vezi eu ți hări ai și să adar ți are vreare. De-apoi, desigur, sigur, ai multă alumtare, multă arabdă și dai masa dar ghini numai de mine și ti suțată și ti snafea de învăgliga. Ca nu are singur, dai ma cu suțată, pe eu fui ne-adrai soț și țiva nu adrai eu singur sau mai și eu. Pistipsescu că avem un borgenic, adică când ne aflăm pe estul loc și faptul că apuchem de la Dumnezeu hări. Voi zic talent sau cum este în pilda talanților. Ei bine... Nu va cu veti, că va mura feti. Așa, da. Foarte gine de și lipsește ca fiun să-și duchească și să crească hările astea. Nu mă așta să amintă cu taifa lui, mă să adară gine tu isnafi. Așa mi-e eu că ne plătim borgia asta, că hările nu sunt batava, nu vine avem de la Dumnezeu una borgie morală, că e ciudii, să nu vedem asta, să nu creștem asta, te ghinile a isnafii și de învăgliga. Nu m-aș spucupsim noi, că goi vinim, goi vanidzem. Scopul este să adari ceva maghinii te isnafii. Pentru că și fără date hărli, cu un scupo. To este bană, nu? Și practic asta vă vedem să le ducem, să le creștem cu aravdă, cu aluntă și să dăm ghini. De-apoi tusonii ca nu are nu caftu furnii sau alatosi la alanță. Dacă nu iese un lucru, voi să adați ceva. Mă trebuie să găsești alantul. Da. Și de-apoi nu dau, poate ți voi zic eu maghinii nuanțată, cum desești și știne Florii Aristo și nica nuanțată, nu caftu alibiuri, îți dau vina pe cineva. Voi zic că e importantă responsabilitatea. Norul că batea pe altul om. Da, norul că batea pe altul om. Veții pot să dar eu. Dai mai mutresc cu tuili și îmi zic că protul Iohiu stipsit, dacă luai ghini cuvântul, vinovat. Iohiu protul stipsit și... Eu protachiu că bate. Și de-apoi ăsta de snafi de la păpânia mei, de la stri păpânia mei, și tot îmi duc aminte zborul ale stri papu Dima, care parcă al ved, eram Cilemeane, aveam 4 ținți ani și mi ținea pe cicioare și pe cicior și îndățea, mutrea la țer și la soare și îndățea când o cafță stipsearea în afoară și arăs cu dziaditlu și tot ați aminte cum ne arăta, când o cafță stipsearea în afoară și arăs cu dziaditlu, 3 dziadite sunt mutresc cu latini. Deci, caftă protaoară 3 alatusi latini. Ninti svezi alatusa că bate atioare altul. Da. Și de-apoi aia în dreptul să-ți vezi la alantul în afară. Au lipsește să-i, cum zic eu, exigentul cu tine. Să te cunoște foarte bine, să nu te arăți pe tine, să lucrezi foarte mult cu tine. Noi armâni avem încheamă cu sura asta, cum dățeam de înapoi, că dai mă nu comparăm cu alanță.
Pe mine ca nuară da, pe mine ca nuară nu mi interesă, nu mi interesă asta. Eu că stai de bun să alum tu siu n-ai mai bun versiunea mea. Nu potlu. Nu adragi bianii cu altul văr. Tini adragi copus, tasi tini n-ai bun tu iți lucru ți-l adari. Curios, Iancu, viitor ved că avem una întrebare de la Viorel Crăciun, de la tinerii armăni. De situație tu chiro de pandemie, fații bați părați tu am cumpărare de casi, care de apoi, nu știu, să-i dai cu nichi, fații să dare ahtare lucru, tora nu iasti chirolul testa. Nu, ca investiții, randament foarte slab, 4,5%. La cât cripări ai scafți, cum să zic, chiriași, cei care se ia cu nichii. Da, cei care se ia cu nichii, să-i cafți, să ai zorii de ei, spăltești borgile la taxe și când tragi linii, îți vezi că atragi 4,5%, 4% e foarte puțin. E mult puțin. Blochezi mulți separați deodată. Nu poți să încupri case imobiliare ca Fimescu în 1000 de lei. Adică nu are granularitate, este lichiditate, bazi mulți separați. Și testul lucru, și de-apoi când vrei să adari exit, vinză, nu poți să adari aonia. Și dacă mutrim tora tu cât chiro să iei parazi înapoi, trezi de 20 inghiți, nu? Inghiți ai. Inghiți ținții e ca pe mese. Și atunci nu e foarte mult chiro. Când ai mult mai alte oportunități, adică poți să încuperi obligațiuni de stat care îți aduci 4% fără cripări, cu lichiditate, cu parazii imediat iadari, nu va să aștepți să-ți le vinzi la bursa de valori, adză, badză, ordinul mâinii ei parazii și te miști să mult mai aunia și poți să adari investiții în NIS, ca fi lună. Asta e una mare, mutrește pe termen lung, să adari ca fi mes investițiile astea într-un portofoliu diversificat. Să nu-ți bați toți parații într-un coș, un loc. Diversificarea, principiu sfânt în managementul riscului. Să adminți parazi cât mai multe locări. Nu tu-ți parazi să-i bați tu un lucru și să aștepți zi numai de acolo. Și bravo. Și de-apoi, dacă zburăm de contextul ăsta tu pandemiei imobiliare, este zborul că la anul trebuia de acuhit ale estoanda să adagă de la anul, taha să reduc, scade mampa de TVA-ul, taxa pe valoare adăugată. Nu avem în România. Da, și de la aproape inghiți la mași ținții la 100. Și atunci asta va strag în pad de șalanti tipuri de imobiliari, și mai vechi, și mai noule, pentru că practic... Am lucrurile cu nica nu sfeați, că se scugine. Da, nica nu sfeați, dar toate zboarele duc acolo, că de tacuhita le anul care e să adară și atunci așteptăm să scadă prețurile și tora nu minduiesc că e momentul bun să intră să încoperi. Hărios, Iancu, hărios de toate ideile ținele de țești, hărios de zburarea amșată pe armâneaști. Cât putui. Cât putui, le alăxei mult, mai ales ațiale tehnici și nica onoară te hrăstusesc cu ația Florentina că mi-a ajutat și cu zboarele. Și eu învăț ca fizu, să știi, nu le știu nici eu tuti. Vreau să întreb, ți zbor armânescu țari Hari? Ți zbor armânescu țari Hari? Minduieri pentru că... Nici nu mă așteptam la altul zbor de la tine. Da, așa că te minduiei la mele. Un om te dară mult ahătii lucruri, sigur să minduiești și multul. Da, țiva nu ine de alihia, nu fără în dreapte, le mindui multul și totul ine de oa. Pota oară vas le minduiești, să minduierile duc la zboare, zboarele de-apoa masa-i tinii și le adari. Nu mai așa zburăm ca să ne aflăm în treabă. Și nu mai știi zbor, voi să întreb. Aici vreo cântic armânescu ți țari Hari? Multe, aoații foarte multe. Și un care ține tora tu minte.
Depinde și de zoo, de stare, când o De cum te fiu duchezi, cu toate zoo, mai, cum zic eu, armas după armas. un zoo lungă, Mm? ceva mai lent. Iar când îi la Gimbu și îmi place și joc, treambără pamporea, ceam cu pinciucior, nu mai duc cicioarele, tora că mi-am greșit în cheamă. Eu nica ghine, dar nu mai am, când eram mașiniț, cilimeani joacă așa mai sportiv, dar îmi place jocul armănescu mult la Gimbu și tora am cripări că nu putem jucăm de la pandemia asta, dar de-abia aștept Zi așteptăm, zină Hareli. Da, exact, Avem Doamne una ajută întrebare și... de la iertare, avem și una întrebare de la Santa Gica. O secundă zic cânticul, dar masiv zic un cântic, minduierile mele te caftă. Serios. Avem una întrebare de la Santa Gica, de Republica Macedonia din Nord, care zice, ții minduiești să tiniti băgari părazi tu zona asta cu părazii virtuali, digitali. Nu, s-a spargu parazii toartare znie, este foarte impredictibil. Nu știi cum a simnă. Eu de-aia m-am induit să îngâldesesc cu țeada cu parazii și că altfel ai dai parazii borgi ale unul care nu-l știi pe strada și îl vizuși și atunci cât ți dai parazii la un instrument, la o investiție care nu știi ție este. Maca nu știi omul, nu-i dai banii, nu-i dai parazii. Dacă nu știi activul în care investești, nu investești, decât dacă vrei să speculezi. Ți eu nu adagă ca nu are. Maca zis mașini, nu este ghini? Să băgăm părazi awații, tu zona asta de părazi digital, criptomonede, cum le zici? Mașini cheamă, masib de oportunitatea pe termen scurt. 3%, 5%, dar numai multul pentru că poți să spargă parazii și scheri mulți parazii. 100 de părați poți să-i bazi awații, să avem angătan să nu băgăm cam mulți, că da. Este un risc mare. Iar nu faci să băgăm părați, cum zicești tu, în cumpărare de case pe care îl dai cu nichi, că nu faci, este 400 randamentul acel de părați ți se toarnă. Și cum zicești, să ne aducem amintit o horhite, 50% de hărgiurile cu taifa. Ca fi mescarelei, 30% rachi ți-ai sadar și 20% bați banii de la parte, dar sadar e mai mult să parați. Minimum diversificat, tu mai multe investiții, deci, Inghisul 100 ăștia, vrem să-i creștem ca mai multul și nu-i băgăm tu în loc, îi băgăm tu mai multe lucruri care pot să ne aducă părați. Da, părați 10% cafean. Asta este scopul care trebuie să adaugă ca fi 7 ani să dublezi parații. Asta este... Aflăm mica un înau. Da, păi așa o minduiesc eu dai la cafe 7 ani voi să-i dublezi, să adaugă de 2 ori cât sunt, că și se poate cu investiții diversificate, cu risc mic. Cu nicheamă minduiare. Așa este. Și cu aravdă și care va să... Cu răbdare și cu minduiare. Care va să adaugă avere aonia, ar mâni oarfăn de paraz tută bana. Hărios, Iancu, în hărțim mult să te avem trasarea oaspi la mobetea pe armâneaști. Tituța lanț mutritori, hiți așteptați Joia, care va zină, va asibă aua cu voi Alexandra Adam și să aibă ca oaspită un tineră mult cu hari. Și va năzburească fârșirul te aști și mizi așteptăm. Și tot seara vă spunem una seară bună să aveți și să ne vedem cu ghinii de stămână. Hărios, Iancu, fică onoară. Și eu vă Hristusescu și Haristot de căliseare și cu Dumnezeul ninte. Mași sănătate și avzând de ghine. Și zină părazii. Zină părazii, da. Serios, seară bună.